Lăsa! Meciul cu Botoșani e un meci, nu mai vorbesc de importanță, e deja trecem la al doilea obiectiv. Obiectivul nostru, cum am spus, să câștigăm fiecare meci. Nu o să fie ușor, după părerea mea, Botoșani este o echipă foarte, foarte bună. Sunt foarte bine organizați, am văzut și ultimul meci și mai ales acasă. Și entuziasmul cu publicul, cu ambiția care o iau, o să fie un meci foarte greu. Noi suntem pregătiți, o să fie, chiar o să suntem pregătiți să intrăm și în dueluri, asta să cer, o să fie un meci bărbătesc și pe noi ne interesează să câștigăm cele trei puncte. Îmi pare rău că n-a putut să vină mai devreme, dar e bine că am reușit să-l convincă să alăture nouă și să ne ajute să ne îndeplinim obiectivele de anul acesta. Din punct de vedere fizic e pus la punct, da? Nu are jocuri în picioare, dar din punct de vedere fizic e pus la punct. Pentru că acolo unde a fost el s-a antrenat. Cum ați reușit să-l aduceți, domnul Renic? Are un CV cam peste media străinilor care vin în România. Și mă gândesc că n-a venit pe gratis. Înainte să vină, bine, noi ne-am mai întâlnit și ne-am... Bine, eu l-am păcălit pe el. Eu tot îi spuneam că vreau să le iau la Standard. El are o iubire pentru Standard. Chiar am fost la o emisiune împreună și am ținut legătura cu el. S-a mai interesat și el și a dat și el seama că, mai ales după ultima perioadă, că a jucat mai puțin, avea nevoie de un om în care să aibă încredere. Să poată să revină, pentru că 7-8 luni el n-a jucat. E un tip, nu dificil, dar un tip cu mare personalitate și e greu să lucrez cu el, dar el mă cunoaște, știe, a luat și el informații de la jucătorii cu care am lucrat, chiar și pe prietenul meu, Fatai, cu care au fost colegi. Am luat speria problema aceasta cu insolvența? Nu are nicio treabă. Nu. Aici nu s-a pus, din punct de vedere financiar, nici nu a pus problema. Da. Toate condițiile care i s-au pus în față le-a acceptat, nu s-a uitat la. Sper le interesează să pregătească și să revină la nivelul care toată lumea îl cunoaște. Spuneți că are o iubire pentru Standard. Ce trebuie să facă ca să aibă o iubire și pentru Petru? Sigur o să aibă. Când o să vadă atmosfera de aici, sigur o să aibă. Da, el e obișnuit cu meciul de-astea mari. Dacă aș juca la echipe mari, da, normal că o să explicăm. Și o să simt de-aia, spun că el o să simt asta. Nu. Acum, înfrângerea stelei în fața Rapidului, a mărit doza de optimism în cadrul lotului vis-a-vis de câștigarea campionatului, că 7 puncte în momentul acesta nu reprezintă chiar ceva imposibil de recuperat. Mai ales că și meciul direct. Noi în vestiar visăm. Avem dreptul să visăm, nu? Dar în afara vestiarului suntem realiști. Nu o să fie ușor, vorbesc ca și cum am fi Barcelona sau Real Madrid. Nu o să fie ușor, da. Asta ne-am propus. Dacă o să avem șansă, eu știu, să... Dar nu mai vorbim, lăsați, să rămânem cu picioarele pe pământ. Dar știți că unii suporteri deja visează la event? Păi ce v-am spus, avem dreptul să visăm și e bine să visăm. Nu știu, la event, e bine să visăm. Nu Redic, după Meme vine și Micu Pele? Micu Pele? Nu știu dacă mai avem nevoie, dar unul deja are bagajele făcute, să vedem. Bagajele făcute să vină? Să vină, da, da. Vă creează un disconfort povestea aceasta cu Lazio, Dinamo, la DNA, no. V-ați văzut, domnul Turcu, deja a fost... Nu mai trebuie, nici nu vreau să, deci, scârbă numai când aud de numele ăsta. Eu n-am ce să-mi reproșez, am pregătit meciul foarte bine. N-am ce să-mi reproșez, restul nu mă interesează. Până la meciul cu Steaua, s-ar putea să vină.
O să nu pierd avionul. S-ar putea să vină. Orice jucător care vine și poate să ajute echipa, mă duc eu să-l aștept la avion, fără probleme, la aeroport. Numai să vină. Bravo! Bravo, Așan!